Concluzionez că persoana prezintă traumă psihică. Sună bine, dar există o întrebare pe care orice instanță ar trebui să o pună imediat. Cum ați ajuns, domnul expert, la această concluzie? În expertiza psihologică nu este suficient să formulezi o concluzie. Trebuie să poți demonstra traseul logic care a condus la ea. Acest traseu poartă un nume: nexusul expertal. El reprezintă legătura dintre datele obținute, interpretarea lor și concluzia finală. Dacă această legătură lipsește, concluzia rămâne o simplă afirmație. Poate fi adevărată, poate fi falsă, dar nu poate fi verificată. Iar o concluzie care nu poate fi verificată nu îndeplinește standardele unei expertize. Valoarea unui raport nu este dată de concluziile lui, este dată de raționamentul care le susține. În expertiză, concluziile impresionează. Nexusul convinge. Dacă vrei să înveți cum se construiește un nexus expertal solid și cum îți fundamentezi concluziile metodologic, urmărește această serie. Iar dacă vrei să aprofundezi expertiza psihologică, te aștept la curs.